O să-ți dau o situație care nu a fost neapărat win-win la început, dar a fost win-win la sfârșit. M-am dus să-mi renegociez salariul, am cerut o sumă pe care mi-o doream, mai mult de 50% din cât primeam atunci și șeful meu a fost foarte furios că am făcut asta și s-a enervat și a zis, dar tu ce faci în schimb pentru banii ăștia? Și am zis că n-am zis nimic. Nu m-am așteptat să mă întrebe ce pot să fac în schimb. Am zis că deja fac ceva și merit să câștig mai mult. Până la urmă mi-a propus el niște activități. A zis că nu poți să-ți mărești salariul cu atâta, dar dacă vrei poți să mai faci și aia, și aia, și aia și te plătesc în funcție de ce mai faci. Deci asta a fost până la urmă o situație câștig-câștig. Astăzi o să-ți spun despre cele 7 deprinderi ale persoanelor eficace de Stephen Covey. Cartea pe care o vezi acum în stânga o să fie și în descriere, deci o poți cumpăra liniștit să o citești și tu. Eficacitatea adevărată este o funcție a două lucruri, ceea ce se produce, ouăle de aur de exemplu, și activul producător sau capacitatea de a produce, adică gâscă. Iată fabula cu gâsca care depune ouă de aur. Într-o zi, un fermier sărac constată că gâsca lui a depus un ou de aur. Este foarte fericit. A doua zi, gâsca a mai depus un ou de aur și a treia zi din nou. Fermierul nu poate crede ce noroc poate să aibă. În fiecare dimineață se grăbește să vadă dacă mai există un ou de aur. El nu este niciodată dezamăgit, deci devine fabulos de bogat. Odată cu creșterea bogăției vine lăcomia și nerăbdarea. Fermierul nu poate aștepta zi de zi după ouăle de aur, așa că decide să omoare gâsca pentru a obține toate ouăle de aur dintr-o dată. Cu toate acestea, nu există ouă de aur în gâscă, deci el ajunge cu o gâscă moartă și fără ouă de aur. Fermierul a ucis gâsca care a produs ouăle de aur. Deci, eficiența stă în echilibru. Echilibrul dintre ceea ce produci de fapt și ceea ce ești capabil să produci. Muncesc mult și obțin un grad ridicat de succes exterior, dar se luptă în viața privată. Se luptă cu relațiile, sănătatea și fericirea profundă și durabilă. O să-ți dau un exemplu. Cunosc o persoană care are familie, are copil, are cam tot ce își dorește, are mașini multe. Totuși, în interior, se simte o frustrare, se simte o tristețe. Deci chiar dacă a ajuns să aibă aproape tot, nu este împăcat cu sine. Să continuăm. Chintesența este că pentru a fi extrem de eficienți în viață, trebuie să găsim echilibrul între muncă și relaxare. Autorul introduce de asemenea termenul de maturity continuum. Acestea sunt 3 etape succesive ale creșterii maturității: dependență, independență și interdependență. La naștere, toată lumea este dependentă și caracteristicile dependenței pot persista. Aceasta este prima și cea mai mică etapă a maturității. Dependența înseamnă că ai nevoie de ceilalți pentru a obține ceea ce ai nevoie. Toți am început viața ca un copil, ca un bebeluș, depinzând de ceilalți pentru îngrijire și întreținere. Independența înseamnă că sunteți aproape liberi de influența externă și sprijinul celorlalți. Independența este atitudinea eu. Al treilea și cel mai înalt nivel din Maturity Continuum este interdependența. Trăim într-o realitate interdependentă. Interdependența este esențială pentru liderii buni, jucătorii de echipă buni, căsătorie de succes sau o viață de familie. Interdependența este atitudinea noi. Noi putem coopera, noi putem fi o echipă, noi ne putem combina talentele. Hai să-ți spun acum despre cele 7 obiceiuri, cele 7 deprinderi. Prima deprindere, fii proactiv. Asumă-ți responsabilitatea pentru reacția ta la evenimentele din viața ta. Ia inițiativa de a răspunde pozitiv și de a îmbunătăți situația. Nu sta și aștepta într-un mod reactiv, așteptând să apară probleme înainte de a lua măsuri. O să-ți dau un alt exemplu. Am fost odată la o bancă, acum câteva luni, recent, am vrut să-mi închid contul
și am fost reactiv. O să spun imediat de ce. Am ajuns la bancă după ce mă programasem în prealabil și eram convins că o să-mi închid contul în acea zi. Nu s-a întâmplat asta și am fost furios chiar atunci pe acel angajat. De fapt era o angajată și am plecat de acolo nervos și furios că nu am reușit să-mi îndeplinesc obiectivul. Asta înseamnă să fii reactiv. Culmea face că după asta m-am dus și am vândut un laptop, îmi vindeam laptopul în ziua aceea și persoana cu care m-am întâlnit nu avea cont decât la banca la care am vrut eu să-mi închid contul. Și nu putea să-mi transfere bani, nu puteam să încheiem tranzacția dacă mie mi închidea banca contul. Așa că unele situații pe care le aveam în viață, care sunt reactive, poate să le dăm un alt sens, să vedem, poate așa a vrut cineva, nu știu, Universul, Dumnezeu, oricine. Proactiv înseamnă să gândești înainte, adică eu aș fi fost proactiv dacă nu aș fi reacționat furios și dacă aș fi stat calm și aș fi ascultat cu calm ceea ce avea să-mi zică angajata. Bun, hai să trecem mai departe. Obiceiul 2 sau deprinderea a doua. Începe cu rezultatul final în minte. Imaginați-vă ceea ce vă doriți în viitor, astfel încât să puteți să vă stabiliți obiective și să vi le îndepliniți. Pentru a fi eficient, trebuie să acționați pe baza principiilor și să vă puneți întrebări. Ești chiar acum cine vrei să fii? Cum vrei să fii amintit? Ce vrei să faci peste 5, 10, 30 de ani? Dacă obiceiul 1 vă sfătuiește să vă schimbați viața pentru a acționa și a fi proactiv, obiceiul 2 vă sfătuiește să fiți programatorul, adică cel care își creează viața. Obiceiul 3. Să începem cu începutul. Se vorbește despre ceea ce este important și despre ceea ce este urgent. Prioritatea trebuie acordată în următoarea ordine. Prioritatea 1. Urgent și important, adică a face. Exemplu, termene și crize importante. Prioritatea 2. Nu este urgent, dar este important. Planificare, cum ar fi dezvoltare pe termen lung. Prioritatea 3. Este urgent, dar nu este important. Poți să delegi. Asta înseamnă distragerea atenției cu termenele limită. Și prioritatea 4. Nu este urgent și nu este important. Poți să elimini acest obiectiv pentru că el este o distragere frivolă. De exemplu, o prioritate 1 de rang înalt ar putea fi că trebuie să te trezești și să mergi la serviciu. O prioritate 4 ar putea fi că ați verifica e-mail-ul, când deja l-ai verificat cu 5 minute înainte. Cam asta ar fi un alt exemplu. Obiceiul 4. Gândiți win-win, câștig-câștig. Un câștig pentru toți este, în cele din urmă, o soluție mai bună pe termen lung decât dacă ar fi câștigat o singură persoană. Gândiți-vă că win-win nu este despre a fi drăguț și nici nu este o tehnică de rezolvare rapidă. Este o tehnică care se bazează pe caracterul uman pentru interacțiune și colaborarea umană. O să-ți dau o situație care nu a fost neapărat win-win la început, dar a fost win-win la sfârșit. M-am dus să-mi renegociez salariul, am cerut o sumă pe care mi-o doream, mai mult de 50% din cât primeam atunci și șeful meu a fost foarte furios că am făcut asta și s-a enervat și a zis: dar tu ce faci în schimb pentru banii ăștia? Și am zis că n-am zis nimic. Nu m-am așteptat să mă întrebe ce pot să fac în schimb. Am zis că deja fac ceva și merit să câștig mai mult. Până la urmă mi-a propus el niște activități. A zis că nu pot să-ți măresc salariul cu atâta, dar dacă vrei poți să mai faci și aia, și aia, și aia și te plătesc în funcție de ce mai faci. Deci asta a fost până la urmă o situație câștig-câștig. Obiceiul 5. Caută mai întâi să înțelegi, apoi să fii înțeles. Dacă ascultați empatic o persoană, asta o va determina să facă același lucru când vorbești tu și astfel poate fi influențată mai ușor de tine. Obiceiul 6. Sinergizează. Cuvântul sinergie provine din cuvântul grecesc a lucra împreună și se bazează pe teoria lui Aristotel că întregul este mai mare decât suma părților sale.
Combinați punctele forte ale oamenilor prin munca în echipă pozitivă, astfel încât să atingeți obiective pe care nimeni nu le-ar fi putut atinge de unul singur. Sinergia este peste tot în natură. Dacă puneți două bucăți de lemn împreună, acestea vor suporta mult mai mult decât ar fi făcut-o fiecare separat. Întregul este mai mare decât suma părților sale. Și în sfârșit, obiceiul 7 sau deprinderea a 7-a, creștere personală. Echilibrați-vă și reînnoiți-vă resursele, energia și sănătatea pentru a crea un stil de viață durabil pe termen lung. Faceți sport, rugați-vă sau faceți meditație, yoga și citiți cărți pentru sănătatea creierului. Spune-mi tu ce alte obiceiuri ai în viața ta pe care le aplici, care funcționează, care nu funcționează